Măcar în aia, bă. Bă, Oh! Ce zici, mă? bă, Realul cu Duba. Ce cu... Oh, cu Duba vrei? Oh, stai un pic. Îmi cer și o scuze la să moară Jana. Cum Ia arată? vezi, mă, ia faci piciorul ăsta? Ia zi-mă, faci piciorul ăsta? Bă, e real, mă, zi-mă, e real cu aia? Nu, e real cu aia, să mă jur că e real, gen. Deși șchiopăt un pic, gen. Uite un ring de ăsta. Ce-ai făcut, mă, bă? Uite, data la bicicletă. Am plecat un pic în lateral, așa, ca pomenită cu ea. Și m-am dus bine, gen. Pentru cine nu știe, ăsta e hibrid. Bravo, mă! Mulțumesc de prezentare! Uite, premiul tău, 2 dovlești de la mama aia, dacă vrei. De ziua ta asta. Mai ești împreună cu Andreea? Ia zi. Ce ai mai ziua? Mai ești împreună cu Andreea? Bă, fii atent, zi pentru mine, te rog. Hai, Dar ești fratele meu și fii atent, zi ce zic aici. hai zi. Zi. Să sugă pula Andreea. Bă, nu asta ți-am scris! Bă! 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 Bă, ascultă-mi, stai, că face bine, vino înapoi, că face bine, vino înapoi, coaie. Coaie, stai, că rezolvăm. Coaie, o rezolvăm. O rezolvăm. Stai un pic. O rezolvăm, coaie. Să moară doi trăiși! Ai mei, Andreo! Te minez azi! Andreo, nu ai auzit nimic, Andreea, bine? Să moară Jana! Băi! Vai de pula mea, coaie. Coaie! Bă, Ce-am zis, coaie? Ce-am zis, coaie? mă, de unde-i pula mea și cu stână cu pula, băi? Eu? În cameră! Băi, fii atent, o rezolvăm, am soluția perfectă. Ascultă-mă aici, fii atent aici. Stai că am să zic ceva, lui Andreea. Fii atent, tu ești Andreea acum ca să-mi răspunzi bine? Da! Fii atent. Andreea, știi care e diferența de tine și vaca de aia? Opa. Ia zi-mi, care e? Aca de o suci pe tine pe link. Na! Andreea! Bă! Mi-a dat Andrei mesaj pe WhatsApp. Să-mi bat pula răniții mătii și în rasa mătii de bosche. Tari în fei, dacă să mai moderezi eu chat-ul vreodată. Tu și băiatul ăla de pe ome să sugeți pula și voi și mamele voastre. De ce vorbești, mă, urât? Eu? Nu tu, mă, frate, asta. De ce vorbești, mă, urât? Andreea, ți-am găsit tamponul să mor tu, chiar așa vorbești urât? Andreea, uite, Andreea, îți fac cadou angro, Andreea aici, și tu, Andreea, chiar așa vorbești cu noi urât, Andreea? Băi, Emiluțe, fii atent. Băi, eu cred că e supărată că nu puteți face în trisam, coaie. Bă! Nu muri! Coaie, sunați la... Ce-am coaie să-l vindec? Moară Jana, vrei o de asta în piept? Îți facem aici o țapă goală? Moară Jana! Bă! Ia vină cu... Bă, nu, bă! Ah! Bă! N-ai trebuie să dai o dată pe gât acum! Un shutdown. Da, de asta mi-e bine. Poftim, fii atent! Dacă tot te arunci pe geam pentru mine, Că mă arunc pe nu geam. te arunci? Dar pe care geam vrei să te arunci? Ăsta cu 3 geamuri maro sau ăsta cu 2 geamuri negru? Băi, ce pula mea. De unde sarea coaie?
You know, mai surse și fiare vechi, mă înțeleg foarte bine, băiatul ăla când mă vede, e cel mai fericit că știe că face vânzare, înțelegi? Și băiatul ăla deja de telefon, vreau și o masă de 20 de persoane, mâine fac Bairam, așa e băiatul de la fiare vechi cu mine. Înțelegi tu? Bă, frate, fii atent la mine, ești nebun la cap. Ia zi. Ia stai. Vreau să fac o dedicație pentru... Îl știi pe Antidot de pe YouTube? Pe cine? Antidot de pe YouTube. Da, știu, nu, aia nu zic. Fii atent, pentru că vreau o dedicație pentru fratele meu, Antidot. Vreau să spui gen exact ce simți tu pentru fratele meu, Antidot. Bă, Antidot, mă uitam la tine acum vreo un an și ceva, doi. Sincer, Antidot. Te-am văzut și la Emilius Păceat aici. Așa, foarte treabă, dar o să-ți spun adevărul. Antidot, ai cea mai mică pulă din Germania. Băi! Mamă, coai, mamă, bă! Bă, mă auzi, știi care e problema? Mă auzi? Bă! Știi care e problema? Că care e flori ce mai mare ca pula? Bă! Bă, dar lasă, băi, ascultă. Ești el începător, om. Băi, ești el începător și ce zic e... E începător, bulă! Da-te, dracu! Bă! Bă! Băi, știu că ți-e plăcea BMW-ul, coaie! Băi, fii atent! Băi, mâine sus! Fii atent! Zici după mine! Hibrid. E cel mai... E cel mai... șmecher de pe YouTube! Cel mai șmecher de pe YouTube. Atât vroiam, gata! Vă mulțumesc! Vă mulțumim foarte mult! A scăpat. Da! Ai scăpat, da! Bun, fii atent de aici! Hai un pic să mai... Hai să o modific și pe asta dacă tot, aia era dublă, asta o modific și pe asta dacă tot. Bă, ce bă, stai mă, de... De unde te cu aia, mă? Eu? N-auzi că prietenul meu de la fiare veche, preferatul meu, n-auzi că să moară Geana, cred că ca să mă adopte, ești nebun la cap? Bă, de unde am văzut Nebun? niciodată la... Eu nu te-am văzut niciodată la față, mă, cum arăți, mă? Păi, gogule, fie face reveal pe abonați, înțelegi tu? Opa, face reveal pe abonați. Da. Mă, nu te vede nimeni niciodată până nu faci abonații? Da. Bine, să-mi dai... Ești... Să-mi dai de la... Face... Sora, tu mă pui, coaie, tu mă pui cum l-aș pune eu pe ăsta pe imagine, ești nebun la cap? Nu e adevărat, să-mi dai... Să-mi dai de la selfie. Mamă, da, să vedeți la șaturile alea că vorbești să moară de trei și... N-am absolut ce treabă, că de mine nu m-am băt niciodată, eu în forță. Bun, chiar de aici. Și ce vreau să dedic și aia de auzi? Ai voinu! Nu e regulă, nu știu. Fii de aici. Am zis antigel, mă, stai un pic. Uite, mă. Băi, retardatule, cu antigelul, bă. Băi, coaie, bă. Antigelul, coaie. Pula, de unde pula mea la topaia? Coaie, unde mi ciocanul? Nu am mata, nu mai găsesc ciocanul, coaie. Băi, coaie. Coaie, unde-i ciocanul, coaie? Băi. Unde-i ciocanul, coaie? Mi-a furat ciocanul ăștia. Bă, cât ai mă în camera aia? Eu? Da. Bă, ce vreau să zic, nu? Ce mă la picior, Dacă bă? mai erai împreună cu Andreea, îți dădeam un click cu aia să o ridici pe tic, să-i faci revizia, înțelegi tu? Bă, coaie. Înțelegi tu? Sunt împreună cu Andreea, coaie. Păi, dar parcă te-am jurat, ți-o luat toată... Nu, Andreea a înjurat după ce am vorbit noi, gen. Păi da, dar gen poți să o spieri un pic dacă vrei, nebun la cap.
Bă, bă, What happened, bro? Am văzut, Andrei are nevoie de un câine de pază? da, Da? Andrei are Nu știu să nevoie, fii tu ăla, nu? Andrei are nevoie de un câine de pază. Cum râde că e, mor? Auzi, știi care e diferența între mine și poniul ăsta? Ia zi. El are 2 coaie, eu am 3. Haide, bă, bă. 1, numără. Hai. 2. That's country. Păi, a râs prietenul tot Dorian de mine de ceva o seară la final că o să-ți doresc să-mi dai schimb. Nu mai zic. A râs Dorian de tine? Da. De ce? I-am arătat asta și mi-a zis că sunt sigilate și am un proof că nu mai sunt sigilate, înțelegi tu? Coaie, tu chiar le-ai sigilate, coaie. Să mor tu! Ia pune cenzura pe live. Ia. E lapte în ele, ca să știi, gen. E doar pentru el ca să ia răzbunarea. Ca idee, gen. Deci ai... Aveam unul umflat, dar între timp l-am spart cu, cred că, cu plexul, cu ceva, nu știu ce s-a întâmplat. Gen, te-ai futut? Gen, asta, prima oară a stat așa, înțelegi? Și după a vrut să stea așa, înțelegi tu? Da. Da, și după am mai stat să mai stea să se spara culoarea de a veni rău, îți dai seama, nu? Gen am minat-o ca pe Minecraft, înțelegi tu? Gen e casă de minerit fără glumă. Gen asta e gen de-aia, e lumină de minerit, gen asta. Fără caterincă, gen. Asta ține câteva, gen, dacă ții gen, pornit asta ține o lună, 2 bateria la ea. Fără caterincă. Ești pregătit? Prima oară o să fac o dedicație de la mine pentru tine așa. În afară de asta, îmi pare rău, nu vă pot duce nicăieri. Sunteți deja la cel mai înalt nivel. Bă, corect, nu? nu e adevărat. Nu? Mai am. Unde? Mai ai, nu? Mai am. La un alt Da, da, ești... Înțelegi, că fie lasă că ți-ai dat ceva aici, tare. Așa. A, dar eu știu eu pătrău cu ce ăsta, cu aia. Stai, mă, că nu ți-am dat cadou ăsta, ții-o. Ziua ta. Bă, ce... Vezi? Mă... Volanul. Volanul ăla știi, nu? A, între timp, nu știu dacă știi, ai făcut rost de niște capace de roată. Între timp. Așa. Pula. Bun. Coaie, Continuăm. ce cameră. Nu, stai că ți nu-ți face audio, stai că ți nu-ți face audio, stai mă. Stai. Ai Nu, jantă... stai că merge sui 40 de ani, stai. Ai jantă de Audi, coaie? Da, aia mică e de ceva TT, ceva căcat de TT, Ia de să văd. Ia.